Bună ziua! Institutul Baloaș și Institutul Maghiar din București m-a invitat să citesc o povestire a unui autor maghiar foarte talentat și care este încă tânăr, născut fiind în 1977 la Odorheiu Secuiesc, dar mutat de ani buni în Ungaria. Am avut bucuria să îi public acestui autor un volum de povestiri la editura Next Page. Volumul se intitulează Odată trebuie spus. Îi mulțumesc foarte mult domnului director al Institutului Baloaș și Coșa Andras Laszlo, care a fost întotdeauna deschis propunerilor noastre ale editurii Next Page, precum și ale revistei Accente. Îi mulțumesc doamnei Hoinal Bara care a tradus povestirile de aici și care a tradus și povestirea pe care o să o citesc acum, sperând că nu mă voi potigni prea des. Levente Cender excelează mai ales atunci când scrie despre marginali, despre indivizii situații așadar la periferia societății, despre dramele acelei lumi, despre violența acelei lumi, despre suferința acelei lumi. Psihologic intră foarte bine în mințile personajelor. Imagistic reușește să transmită toată acea lume plină de mizerie, de multe ori de uzură, în acea lume în paragină. În fine, e un text care vine foarte aproape de lumea despre care v-am zis și o să înțelegeți singuri ce am vrut să spun. Povestirea se numește Slana și sună așa. Țoparii urcă în primul vagon al metroului, ca să aibă mai puțin de mers până la ieșirea spre piață. Ar putea călători o zi întreagă gratis cu metroul dacă ar vrea, dar nu vrea. Țoparii are un scop. Evenimentele zilei se derulează după o anumită regulă. Luase micul dejun înainte de plecare. Niciodată nu pleacă de acasă nemâncat. Jumătate de litru de lapte bătut, 2 chifle scorojite. Costă doar 130 de forinți. Coboară din metrou la piața Lehr. În sacoșă are 2 peturi spălate, dar cu miros de lapte. Se oprește în pasajul subteran, trage un șpriț roșu dulce. N-ar avea voie, căci de la vinul roșu îi crește glicemia. Cu gâtul vârât între umeri, dă peste cap paharul, nu cumva să-l observe cineva. Se șterge la gură cu dosul palmei și urcă scările până în hală. Întinde peturile vânzătoarei din Etiec. Femeia îmbrăcată în halat alb are grijă ca laptele să se scurgă încet din rezervorul din oțel, nu cumva să facă spumă. Știe că țoparii e cu ochii pe ea. Dacă e multă spumă, e mai puțin lapte. Un producător autohton nu-și permite să piardă clienți din cauza a niscaiva spumă, mai ales când e vorba de unul atât de fidel cum e țoparii. Mai bine să se prelingă laptele încet, fără spumă, iar ceilalți să-și aștepte rândul. În sacoșa lui țoparii mai este o sacoșă pentru produse de măcelărie. După ce cumpără lapte, trece pe la măcelar să ia 2 kg de slănină de gușă și 10 kg de grăsime pentru untură. Din asta, după ce o topește, ies 6 kg de untură și 4 de jumări. Untura o toarnă în găletușe de plastic în care au fost murătuși și le bagă în cămara răcoroasă, iar jumările le lasă pe masă și, de câte ori trece pe lângă ele, înhață câte una din mers cu puțină sare, fără pâine. Îi place să ronțăie bucățile prăjite de grăsime cu carne și șorici. Slănina de gușă o pune la undit cu un usturoi, presară peste ea din belșug boiat de ardei, apoi o pune pe o tavă în frigider. Îi place să aibă frigiderul plin. Priveliștea îi oferă siguranță. Cine știe ce vremuri vor veni. E de preferat ca mâncarea să fie în casă. Suferise mult de foame în copilărie. Tatălui fusese sfârtecat în curte de o bombă rusnacă. Rămășițele i-au fost adunate de pe 3 ulițe. Pe ei i-a crescut mama. Au fost 14 frați, el fiind mezinul. Mergea desculț la muncă, la varnițe. De a apuca să mănânce ceva la cuptoarele de ars varul, aceea era slănina râncedă.
De atunci îi e mereu foame. Dacă apucă slănină ieftină, se simte în al nouălea cer. Mâncare mai bună nici nu există, spună cine ce-o vrea. Îi place să vorbească despre haleala obținută la promoție. Pentru el, grăsimea achiziționată la promoție este precum o pradă bună pentru braconier. Slăninii îi spune slană. N-a reușit să învețe corect limba maghiară. La Piliș-Sentlelec, unde se născuse, numele lui era Zaludoveț Mișa și a schimbat numele pe vremea când lucra la roabă. De atunci îl cheamă Țopari, așa scrie și pe soneria de la poartă. Poarta casei în care își trăiește zilele făcând o severă economie de energie. Trebuie să trăiești modest, mai ales dacă ai pensia mică. Trebuie să înveți să economisești, în toate dacă se poate. El a învățat cum să trăiască modest și neobservat. Cu rulourile lăsate și ziua, să nu scape din casă pic de căldură și să nu pătrundă nicio privire în viața lui. Cada este plină cu apă rece. Lasă peste noapte să picure robinetul. După experimentări îndelungate, ajung la concluzia că dacă picuradul e suficient de încet, contorul nu se învârte. Și dacă nu se învârte contorul, apa nu costă nimic și, totodată, dacă ceasul nu contorizează apa curentă, taxa de canalizare este redusă. Din cadă toarnă apă în wc și tot din cadă folosesc apă pentru spălat haine și vase. De ce folosesc? Pentru că Țopari are o consoartă, pe Piroșca. De 22 de ani trăiesc împreună într-o locuință cu un singur nivel, cu geamurile care dau spre curtea interioară, cu miros sacrișor caracteristic încăperilor, cu colțurile mereu împodobite de flori de mucegai. În fața patului, parchetul e bombat din cauza unei rădăcini rătăcite a oțetarului din curte. Țopari a moștenit locuința cu rădăcină în ea. Mai exact, n-a moștenit-o pur și simplu, ci a îngrijit o bătrânică suferindă de o tumoare. Au încheiat un contract de întreținere. Bătrânica a trăit 10 ani îngrijită de Țopari. O chema tanti Ianca, îi plăcea să se uite la televizor și era mereu frig, de aceea la picioarele ei funcționa zi-noapte o aerotermă. Țopari stătea în fața contorului cu inima cât un purice văzând cum se învârte ceasul. Îl apuca amețeala. Considerând consumul exagerat, a tăiat o bandă din radiografia lui tanti Ianca și a blocat contorul, obținând astfel instantaneu curent gratis. Căldura pe care o sufla aeroterma la picioarele ei era pentru tanti Ianca raiul pe pământ. Într-o zi însă au apărut controlorii firmei de electricitate, dar Țopari a fost mai rapid și nu s-a putut dovedi că păgubește uzinele din Pax. I s-a spus că dacă după un an consumul va fi similar, îl vor crede că nu adres contorul. Vom avea un an greu, a oftat Țopari către tanti Ianca, dar tanti Ianca tocmai a dormis. În serile lungi de iarnă, Țopari lumina cu lanternă și lumânări. În pat punea în jurul ei sticle cu apă caldă. Uneori, când se trezea, bătrâna credea că își face o sândă în cel mai ascuns colț al iadului și dacă îndrăznea să se ridice înșezut în semi-întuneric, se și culca la loc sub pilota groasă cu puf de gâscă. După un timp a trecut la hibernare precum aricii. După un an, Țopari a pus la loc becurile și a aprins lumina, a dat la maximum aeroterma, a ieșit în fața ușii și, de bucurie, a aprins sigara care deja ardea. Tanti Ianca s-a liniștit gândindu-se că nu trebuie să sufere pururea în iadul acoperit de promoroacă și că în sfârșit poate păși în raiul bine meritat, unde clima este plăcută și caldă. A mai șoptit cu vocea tremurândă: "Ce bine e, Peter, că ai făcut căldură." Apoi s-a lăsat pe spate și și-a dat Creatorului Duhul. Iar cei de la electricitate i-au cerut scuze lui Țopari și n-au mai îndrăznit să-l suspecteze. Odată cu moartea lui tanti Ianca, locuința a devenit a lui Țopari. S-a mutat de la Edua, femeia cu care trăise împreună 5 ani și din cauza căreia divorțase de soție. În sfârșit a putut să se mute de la etajul 1 de pe strada Eroilor în noua sa proprietate de pe strada Macului. O avea deja pe Piroșca, dar nu trăiau împreună. Nici nu se știe exact când s-a mutat la el. Dintr-o dată s-a trezit cu ea acolo precum cu o plantă sălbatică. În drum spre casă, Țopari cumpără un ziar de sport, mai bea un șpriț roșu dulce, completează biletul la loto, îl depune, cumpără o butelie de 1,5 litri de vin pentru meciul de diseară și încă una pentru prelungiri, dacă or fi. Pitește vinul într-un loc secret din locuință, căci dacă îl găsește Piroșca, s-a terminat. Evident,
S-ar preface că nu l-a găsit. Amândoi ar da târcoale sticlei pe rând să tragă câte o dușculiță ca celălalt să nu observe. Numărul ascunzișurilor pe o suprafață de 36 de metri pătrați este infinit. Asta îi ține în priză. Dacă se termină pileala și încă nu e vremea de culcare, crește tensiunea. Piroșca iese până la magazin după margarină, după ceapă și cum necum ajunge și o sticlă de vodcă de 2 bani în coș, de acolo în poșetă, apoi pe raftul de jos al dulapului din bucătărie. Piroșca se îndeletnicește toată seara cu vasele. Le scoate, le bagă, le spală, le șterge. Important e ca închizătorul cu magnet să nu clămpănească fără motiv. Țopari urmărește meciul, dar cu urechile către bucătărie, mai ales dacă poartă aparatul auditiv. Când prima înghițitură de vodcă îi se împrăștie în trup, Piroșca se simte în al 9-lea cer. Mersul îi devine clătinat, uneori acoperă și ecranul televizorului, așa că Țopari nu vede meciul și devine nervos. Karateul verbal, la început cu o intensitate redusă, se tot întețește până se transformă în urlete, apoi încep să se îmbulzească, apare și cuțitul de bucătărie, se trântește ușa, se sparge geamul, iar farfuriile, vazele de flori și peștele de sticlă învață să zboare. Administratorul cheamă poliția. Până să ajungă polițiștii, Piroșca dispare. Țopari se învârte agitat prin casă, vorbește de unul singur și gesticulează cu un cuțit de bucătărie. La început polițiștii cred că l-a mai prins de sânge, dar văzând slănina ciopârțită de pe masă își dau seama că e muzgălită cu boia de ardei, așa că unul dintre polițiști spune cu jumătate de glas: Domnule Dracula, cartea de identitate, vă rog. Până îl dezarmează pe Țopari și cât mai stau de vorbă cu el, Piroșca ajunge departe de casă. Umblă aiurea pe străzi, ajunge la pasajul subteran sau poate chiar mai departe. Nu mai e trează, orice îi se poate întâmpla, nu-și aduce aminte de nimic, îi dispar banii, își pierde actele, se umple de vânătăi, leșină în fața scării rulante. Un trecător cheamă ambulanța, o duc la dezintoxicare, îi se spală stomacul, îi se administrează o injecție, apoi este scoasă în fața ușii alături de alți pacienți pe cale de trezire. După un timp își revine, se uită mirată în jur, nu pricepe cum a ajuns acolo, încearcă să-și reconstituie povestea, dar are o singură versiune. Am fost răpită, mi s-a administrat ceva. O externează de la dezintoxicare, pornește pe jos, o doare capul, are amețeli, îi se întoarce stomacul pe dos, dar nu regurgitează nimic. Știe că urmează zilele crunte ale recuperării, criză de colecist, dureri de ficat, probleme cu coloana, varice, migrene. Experimentarea unor ceaiuri medicinale și rețete din revista Elixirul. Iarna totdeauna e problematică, apoi, spre primăvară, le va fi mai ușor și lor și vecinilor. Primele flori de forsitia și untișorul îi scot din bârlog. Piroșca culege un tișor pentru ciorbă. O mănâncă și Țoparii, dacă e cu mult ou și ceva oțet. Și cu cel puțin o căpățână de usturoi. Pentru Țoparii usturoiul totul. Cu usturoi mănâncă orice. Nimic nu e mai sănătos ca usturoiul, spune el. Și nu numai că mănâncă cu pumnul, își unge și chelia cu usturoi, trece câteva căpățâni prin pisălog, îl întinde pe un batic și își leagă capul cu el. Doarme cu baticul îmbibat de usturoi, să-și înmoaie rădăcinile de păr și să-și fertilizeze scalpul. Piroșca face inspecții în fiecare dimineață. Uneori îi se pare că ar vedea niște fire noi de păr, dar până acum nu a constatat o schimbare spectaculoasă. Cu toate că și untișorul e plin de vitamine, dar trebuie cules din locuri unde nu se pișă câinii, din colțurile ascunse ale insulei Margareta. Apoi urmează culesul urzicilor, al florilor de soc, al ciupercilor și al florilor de tei, al fructelor de măceșe, corespunzător anotimpului, mai ales pe insula Margareta, eventual pe insula cu șantierul naval. În drum spre casă, Piroșca îmbrățișează câțiva copaci mai supli de la marginea drumului. Habar nu are unde-i sunt cheile, așa că nu poate intra în casă. Rulourile sunt coborâte, dar parcă ar fi cineva înăuntru, poate chiar mai mulți. Piroșca așteaptă până se înserează, își lipește urechea de ușă, pare să audă șușotel, dar nu e sigură. Bate la ușă, sună, iar bate și iar ușă, și iar sună îndelung, apoi și mai lung, trage niște înjurături și pleacă la căminul pentru cei fără adăpost. Țoparie înăuntru, normal. Beat cum era, agățase o femeie în pasaj. Așa făcea de fiecare dată. Dezbracă femeia, o așează pe un scaun cu spătar, o pune să-și scoată chiloții, o roagă să-și tragă picioarele până la umăr și cu un fuji automat o fotografiază din mai multe unghiuri.
Apoi developează fotografiile la laboratorul din strada Pala și le ascunde în dulapul cu lenjerie între două cearșafuri. După ce își prăpădește pensia pe activități artistice și nu-și mai permite nici măcar un șpriț ieftin, îi trece beția. Începe să sune după Piroșca, să o caute și să o cheme acasă. Habar nu are câte zile a fost knockout. Piroșca părăsește căminul, se mută înapoi la țopari și se apucă să facă ordine. Dă de fotografiile ascunse între cearșafuri, curvele de țigănci împuțite spune și scuipă. Ia valiza de pe dulap cu intenția de a se muta, începe să-și facă bagajul, dar își dă seama că hainele ei sunt de fapt hainele bătrânei și chiar dacă moda a revenit, sunt totuși hainele defunctei tanti Ianca. Despachetează, oricum n-are unde să meargă. Pe stradă e frig, cel mult la căminul pentru cei fără adăpost, dar și acolo poate sta doar câteva zile. Noaptea e scârbă de țopării, dar se culcă totuși lângă el. Au un singur pat și pe jos e frig, trage podeaua. Piroșca se trezește dis de dimineață, se uită în curtea din spatele ruloului, pregătește cafeaua, o beau împreună. Locuința se scufundă în liniște. Piroșca îi ia lui Țopari borcanul cu compot, nu cumva să-i crească glicemia de la prea multe cireșe dulci. Pe stradă trece tramvaiul, paharele se ciocnesc în vitrină. Piroșca mătură, șterge praful de pe florile artificiale. Țopari toarnă laptele bătut, îl bea cu două chifle scorojite, se îmbracă și pornește la piață. Levente Cender. Mulțumesc! Bună ziua! Mulțumesc Institutului Maghiar pentru invitația de a citi una dintre povestirile mele. Îi mulțumesc și scriitorului Levente Cender, care va citi în limba maghiară, versiunea în limba maghiară acestei povestiri, în traducerea doamnei Hoin Albara. Este o povestire scurtă din volumul Și se făcu întuneric, apărut la editura Next Page în anul 2018. Așa. În prima zi am bătut un copil și am mușcat-o pe educatoare de mână. În alta am aruncat cu o jucărie de lemn într-un geam, făcându-l țândări. Dar cea mai mare ispravă a fost să incendiez grădinița. Tata e pompier și va stinge focul, i-am spus educatoarei când mi-a smuls cutia de chibrituri din mână. Până la urmă, ai mei au decis că încă nu sunt copți pentru socializare și m-au retras de la grădiniță. Am fost fericit. M-am jucat liniștit cu cowboy și indienii printre crenguțele de brad pe care le așezam pe covor. Nu știam niciodată cu care dintre ei să țin, așa că în final mureau toți. Rămâneau vii numai caii, se împrieteneau și hotărau să trăiască împreună până la adânci bătrâneți printre crenguțe de brad. Am mers apoi la școală, am devenit pionier. Poate că aș fi devenit și comunist, cine știe. Degeaba mă dau acum rotund, n-am stofă de erou. Într-o zi, pentru că se apropia 8 martie, învățătoarea ne-a propus să le facem o surpriză mamelor noastre. Spuneți-le că n-ați fost cuminți și că trebuie să vină la ședință. Fiecare elev a avut de învățat o poezie despre mamă. Mie mi-a revenit una de Veronica Porumbacu. S-au aprins în noapte stele, ce aproape sunt de ele. Numai să întind o mână și una în palmă o să-mi rămână. Mamă, vrei de ziua ta să-ți aduc în dar o stea? Trebuia să fim îmbrăcați în uniformă de pionier, ne avertizase învățătoarea. Era obligatoriu, așa că în dimineața respectivă am căutat pe ascuns cămașa și cravata. Am găsit cravata, dar cămașa nu părea să fie nicăieri. Până la urmă, mi-a trecut prin minte să verific și coșul cu rufe murdare. Era acolo, șifonată ca vai de ea. Am îndesat-o în ghiozdan și am plecat. Când am ajuns la școală, m-am schimbat în toaletă și am trecut de mai multe ori palmele ude peste cămașă, încercând în zadar să o netezesc. Nu voia cu niciun chip să arate altfel decât ca o cârpă călcată în picioare de un elefant. La ora 11, mamele noastre au fost lăsate să intre în clasă. Învățătoarea ne așezase pe două rânduri, în fața tablei deasupra căreia atârna portretul tovarășului Nicolae Ceaușescu. Pe rândul din spate, suiți pe podium, se aflau cei mai mici de înălțime. Printre ei mă număram și eu. Mama, crezând că vine să afle de ce mă făceam vinovat, refuzasem categoric să-i spun ce făcusem
Se îmbrăcase cu niște banal pantaloni negri, cu o geacă de fâș vișiniu închis, destul de uzată, iar capul și-l acoperise cu un șal negru din dantelă, de zicei că e o văduvă spaniolă. Toate celelalte femei străluceau, erau colorate și vesele. Colegii mei nu-și ținuseră gura. Numai eu procedasem întocmai cum ne ceruse învățătoarea. Dar nu-mi păsa. Aveam ochii doar pentru mama și abia așteptam să mă audă recitând poezia. Când mi-a sosit rândul, am rostit versurile tare și clar, cu pieptul umflat, iar la final aveam lacrimi în ochi, de fericire, de dragoste. Mă, boule, mi-a zis mama pe drum. Toate nenorocitele alea erau îmbrăcate elegant, numai eu arătam ca o matracucă. Și tu? Parcă te-am molfăit vaca, de ce nu mi-ai zis, mă, de ce? Mergeam pe lângă lac, mama țipa, eu încetasem să o mai ascult. Voiam să mor, niciodată până atunci și niciodată după aceea nu a mai fost atât de rea. Am încercat să o înțeleg și până la urmă am iertat-o, căci numai eu o obligasem să devină o văduvă spaniolă, eu, pionierul șifonat. Am ajuns acasă, m-am închis în camera mea și am aruncat în foc, prin ușița sobei de teracotă, toți caii unul după altul. Îi priveam cum se topesc, cum devin de nerecunoscut. Din bucătărie se auzeau sertare, farfurii, tacâmuri și scaune smucite, trântite. Spală-te pe mâini și vină la masă, mi-a strigat mama. Vin imediat, am răspuns. Am închis ușița și m-am dus să mă spăl. Ce dracu miroase așa, l-am auzit pe tata strigând din camera lui. M-am ridicat pe vârfuri și m-am privit în oglinda de deasupra chiuvetei. Sunt caii, am zis și am răsucit robinetul. Mulțumesc.